Dragi părinți, dragi elevi, urmează ziua mamei. Gândurile noastre se îndreaptă, poate mai mult ca niciodată, asupra celei mai dragi ființe din lume. Să nu uităm niciodată cu câtă suferință și prin câte greutăți a trecut mama pentru ca noi să fim astăzi aici. Toate acestea se regăsesc așa de frumos în următoarea povestioară pe care am să vă spun despre o mamă și copilul ei. Se spune că o mamă avea un băiat pe care îl chema Ionel. Ionel avea obiceiul să ceară plată de la mama lui pentru orice faptă bună pe care o făcea. Într-o zi, înainte de a pleca la muncă de pe câmp, mama lui a lăsat o listă cu tot ce trebuia să facă în după-amiaza aceea. Lista și creionul cu care a scris-o erau pe masă, iar Ionel, după orice faptă bună pe care o săvârșea, scria pe foaia de hârtie și prețul acestei fapte. Seara, Ionel a scris mamei, în continuarea scrisului ei, următoarele lucruri. Mamă, pentru că am făcut focul în casă, îmi datorez 5 lei. Pentru că am adus apă de la fântână, îmi dai 2 lei. Pentru că am dat de mâncare la vite, îmi datorez 3 lei. Pentru că l-am adus pe frățiorul meu de la grădiniță, îmi datorez 4 lei. În total, îmi datorez, mamă, 14 lei. După ce scrise biletul, Ionel se culcă liniștit, așteptând răsplata mamei lui. Aproape de miezul nopții și foarte obosită, mama lui Ionel se așeză la masă și cu lacrimi citi biletul copilului ei. Apoi, întoarse foaia de hârtie, luă creionul și începu să scrie. Ionel, dragul mamei, pentru că te-am adus pe lume și ți-am vegheat zilele și nopțile până acum, nu-mi datorez nimic. Pentru că eu am umblat de sculță și flămândă ca tu să fii încălțat și sătul, tu nu-mi datorezi nimic. Pentru că am vegheat la căpăltuiul tău când erai bolnav și în suferință, nimic. Pentru că te-am păzit de necazuri și încercări, nu-mi datorez nimic. Apoi, mama trase linie și zise, pentru toate acestea, nimic. A doua zi, când Ionel se trezi, prima lui grijă a fost să alerge la masă și să-și ia banii. Însă, în locul banilor, citi biletul lăsat de mama lui. Cu ochii din lacrimi, merse lângă patul mamei sale, îi sărută obrazul și îi spuse, mamă dragă, de astăzi înainte n-am să-ți mai cer niciodată plată pentru ceea ce sunt eu dator să fac. Cu toți avem sau am avut o mamă, prezența sau amintirea ei ne răscolește și poate simțim o lacrimă de drag sau de dor. Cei care aveți mamă lângă voi, când mergeți acasă, îmbrățișați-o și sărutați-o, așa cum a făcut Ionel din poveste. Mergeți la mama voastră cu o floare, acum, cât o mai aveți lângă voi. Iar pentru cei a căror mamă îi veghează de sus, vrem să le facem amintirea plăcută și dulce. În amintirea mamelor care nu mai sunt, vom cânta următorul cântec. Stau de atâtea ori pe gânduri și privesc primăvara florile cum înfloresc.